Nu cred că poți să bagi uleiul. Ia, încearcă, dar nu cred. Uite că... Lasă un sărut pe ăsta. Rețul? E tare rău pe noi. Ia, mămaie. Ce ai acolo? Hai, uite-te aici. Ce e acolo? Ce? Unde pune? Acolo, unde scoate Luci. Ce e scoate? Ia, Hreanul. ia nu. Ia să vedem. Ce vedem, ce? Cât asta? Stai puțin să vedem cât e. Cât e? Sunt multe rădăcini? 4. E una. Mai una? A, păi e mare. O mai taie. Mai scot? Mai scoate una. Uite ce puternic e băiatul ăsta. Cum e? Puternic! Da? Da! Eu ziceam să udăm și pe masă. Păi matale voie să scot singură? Da, vreau să scot, dar am încercat, n-am putut niciun pic să pun în pământ. Ce dai mai scos. Acum, cred că. Bă, nu, s-a scos. Acum a scos. Gata, Păi și ăsta trebuie luat. cred că ajunge. Trebuie luat tot acum. Na, Am. ce să fac? Opa. Treabă. Ăsta nu mai e, gata. Nu mai da acolo. Gata. Poftiți ăsta, nu știu unde vine. Lasă și... Acum trebuie tăiate alea jos, Le mami. tem. Eu să faci cu ăla. Ce ai matale la tine? Bonfaierul ăla, că vreau să tai alea. Mai pune și pentru noi de la, dacă rămâne. Ce facem cu hranul ăsta, mamaie? Ce? Îl pune la castraveți. La castraveți murați? La castraveți murați. Bine.